În ultimii 5-6 ani am îndrăznit să fac o mulțime de schimbări, unele dintre ele poate discutabile, altele îndrăznețe, chiar în domeniul în care activez, și anume în cel al muzicii clasice. La ce vă gândiți când spuneți muzică clasică? Chiar stăteam adineauri aici în timp ce mă actualizam și mă gândeam, dom'le, chiar și eu ca muzician profesionist, când zic muzică clasică, dintr-o dată am așa în față acea imagine a sălii de concert cu scaune roșii plușate, care poate chiar miros un pic așa a praf, acel public consacrat de melomani, care deja știe poate mai bine decât dirijorul, decât interpretul, care este ordinea programului, cum se cântă Mozart și așa mai departe, și, în general, o atmosferă destul de restrictivă. Și m-am gândit că trebuie făcut ceva pentru ca oamenii să se simtă bine la sala de concert atunci când au un concert. Dacă nu se simt bine, atunci ce să-i atragă acolo? Așa, un masochism? Sigur, există și masochism printre noi, dar cred că sunt prea puțini. Și din 2006, împreună cu doi prieteni de-ai mei, am pornit un fel de nebunie din acesta de a schimba lucrurile. Și la momentul respectiv eram priviți ca niște țipliți. Am muncit cu disperare toți trei un an de zile să organizăm primul turneu național al unei formații de muzică de cameră. La început mi-a zis, ce nebun, ce puteți? Cine să financeze așa o nebunie? Muzica clasică nu interesează pe nimeni. Și fiind direct implicați, ne doream mai mult decât orice. În primul rând să ne demonstrăm nouă înșine că totuși ceea ce facem noi are o valoare care poate să-i convingă și pe ceilalți. Și ne-am fi dat și viața ca să-i convingem pe ceilalți. Pe scurt, istoria a fost următoarea. Am ajuns să îmbrățișăm așa un fel de personalitate renascentistă, în sensul că ne-am apucat noi înșine să facem de toate, fiindcă nimeni discutam cu oameni foarte profesioniști, și în domeniul designului, și în domeniul PR-ului, tuturor le plăcea ideea foarte mult, dar nu aveau aceeași implicare. Pentru noi era o chestiune de viață și de moarte ca acel turneu să reușească. Marii profesioniști cu care am discutat până atunci au încercat ceva, n-a ieșit și am zis, noi renunțăm. Renunțați și voi? Noi nu puteam renunța. Deci am ajuns să facem prezentări, să redactăm PowerPoint-uri. Ne-am deghizat, în businessmen, aveam o servietă neagră de piele, cravată, costum. Marea izbândă a venit în momentul în care am reușit să găsim primul sponsor. Se întâmpla în 2006, încă nu existau, în afară de festivalul George Enescu, evenimente de muzică clasică susținute privat, și a fost o breșă extraordinară. După aceea, în 2006 au început și alte evenimente de muzică clasică finanțate privat și în ziua de astăzi nu mai suntem singuri de foarte multă vreme. Dar schimbările nu s-au oprit aici. Deci am pus în funcțiune un sistem care a funcționat ani de zile. Deci, la un moment dat, nu știu, am simțit exact un fel de oboseală. Era nevoie de ceva nou, de altceva. Dar tocmai înainte de a schimba ceva, am vrut să înțeleg ce ar funcționa bine și ce ar putea fi făcut încă și mai bine. Și a fost o remarcă destul de simplă privitoare la inovațiile care se petrec pe scena de muzică clasică. Practic, de la înlocuirea lumânărilor cu becul electric, pe scena de muzică clasică nu prea s-a mai inovat mare lucru. Muzica este aceeași, fracurile sunt aceleași, culoarea papionului este aceeași, instrumentele, slavă Domnului, sunt aceleași. Mă gândeam că în ziua de astăzi, în care publicul are de ales între un film în 3D, în 5D, în 7D și un spectacol de muzică clasică la care este invitat să se uite la același artist care face aceleași mișcări repetitive pe scenă timp de 30-40 ore, ar trebui făcut ceva în plus. Și am deschis acest pariu, această loterie. Eu cred că întotdeauna schimbarea presupune un risc asumat. În clipa în care nu riști, înseamnă că nu schimbi ceva. Înseamnă că mergi în continuare pe niște soluții deja verificate. Întotdeauna trebuie să existe posibilitatea de a da greș. Cu cât posibilitatea de a da greș este mai mare, cu atât ești mai aproape de o descoperire importantă.
nu toată lumea a fost de părere că ceea ce aveam eu de gând să fac este o idee nemaipomenită. Nu știu, este o prostie să faci așa ceva pe scenă, că doar muzica pe care o cânti este deja suficient de interesantă. Primii care trebuie să fim convinși de validitatea ideii celei noi, pe care o propunem, trebuie să fim noi înșine. Indiferent că suntem artiști pe scenă sau, nu știu, avem de propus un nou model de creion, să zicem. În clipa în care ești tu însuți ești convins mai mult decât oricine altcineva, ai puterea de a-i convinge și pe alții. Dacă tu ai cel mai mic dubiu, și slavă Domnului avem, dacă tu ai cel mai mic dubiu, atunci pierzi din puterea de convingere. Trebuie să existe acest ram de fanatism în ideea pe care o urmezi. Dacă tu nu crezi în ea, dacă nu ești dispus să spui toate resursele în mișcare pentru ea, atunci mai bine te apuci de altceva. Eu cred că această implicare pasională în tot ceea ce facem este poate singura justificare valabilă pentru a depune un efort. Și pe scurt, aceasta a fost povestea turneului de anul acesta, un turneu în care am renunțat la partenerul cu care am cântat până acum și am ales să vin singur, viola solo. Deja un pariu foarte riscant. Viola solo este o voce destul de firavă într-o sală de concert. Mai mult decât atât, am vrut să aduc un element vizual foarte, foarte important pe scenă. Nu doar de dragul de a aduce un element vizual, cum ar fi o proiecție pe un ecran, cum este cel de aici, ci de a face din aceste imagini ceva artistic. A fost un pariu foarte riscant, în care am investit nu doar foarte mult timp și energie, ci și foarte mulți bani, mai slabă. Deci au fost luni de zile întregi care, practic, am mers din rezerve și săptămâni întregi de zile în care, după ce am făcusem toate temele, organizarea turneului, parteneriatele media, contacte la sponsor, trimiteam scrisori la sponsor de finanțare și, în cel mai bun caz, nu primeam niciun răspuns. Deci trebuie să existe această încredere că lucrul va ieși. Și mai mult decât atât, pentru mine anul acesta a avut loc o bulversare sau o rearanjare a sistemului de valori. În clipa în care pe sistemul tău de valori nu se află banii pe primul loc, ci altceva, un principiu, un ideal, o idee, atunci deja te-ai schimbat în mod radical. Deja devii intangibil pentru o mulțime de răutăți care puteți în jur. Și idealul numărul 1 pentru acest turneu a fost să reușesc să creez un spectacol de calitate. Nu am economisit absolut nimic, nici bani, nici timp, nici energie, practic de la începutul anului și până acum, până ziua de astăzi, am muncit 24 de ore din 24, n-am avut nicio zi de vacanță și chiar nu mai știu, citiți undeva printr-o lucrare din asta de business, etapele către succes. Care sunt etapele către succes? Și scrie acolo, încep mai întâi să-ți pierzi timpul personal, până încep să-ți pierzi prietenii, până poate să pierzi partenera sau nevasta. Deja aici, dacă te părăsești de consoartă, te afli foarte aproape și da, și vorba indubitabilă este atunci când ți-ai distrus sănătatea, înseamnă că ai dat lovitura. Și exact cu o zi înainte de a pleca în turneu, am fost literalmente pus la pământ de niște crize de rinichi fantastice, pe care, sigur, de multe ori mâncam, nu știu, doar un pachet de biscuiți pe zi, alergând de la o întâlnire la alta. Și m-am mobilizat, orice ar fi fost vorba celor de la Queen, the show must go on, orice ar fi fost eu, m-aș fi suit pe scenă, și la regimul de 3 injecții pe zi cu tot felul de analgezice am ținut primele concerte. Într-un fel chiar m-am gândit că această stare nedorită medicală m-a adus mai aproape de Paganini, care era el însuși chinuit de foarte multe boli, de fantasme și așa mai departe. Turneul despre care vorbeam este în plină desfășurare.
Chiar ieri seara am avut poate cel mai dificil concert, cel de la București, care a ieșit foarte bine, mi s-a luat o foarte mare piatră de pe inima, așa că am venit cu inima ușoară aici la Cluj, inima ușoară și inima deschisă. Când pentru prima dată la Opera Maghiară de aici în oraș și sper că va fi un concert foarte, foarte reușit. Chiar dacă locurile au fost deja epuizate cu mult timp înainte, vom face niște minuni, niște scamatorii, niște artificii. Sper că vom reuși să instalăm niște rânduri de scaune suplimentare pe scenă, în așa fel încât toți cei care doresc să audă și să vadă acest spectacol să se poată bucura de el. Acum, cred că am vorbit destul. Am venit și cu vioara, fiindcă asta am dat totdeauna pe scenă, acum care mă aflu în fața unui mare număr de oameni, îmi dă, este ca un fel de mâneri de siguranță, îmi dă șansa să mă pot exprima așa cum știu eu mai bine. M-am gândit că e mai interesant să nu vă cânt Paganini în seara aceasta, fiindcă eu cânt Paganini de câteva luni de zile încoace, zi de zi, și pentru sănătatea mea mentală mai cânt și alte piese. De aceea m-am gândit la compozitorul meu preferat, de fapt nu preferat, deasupra tuturor celorlalți compozitori preferați ai mei, la Johann Sebastian Bach. Și apoi o să vă prezint pe parcurs fiecare piesă. E vorba de partita în mi major, cea mai senină și mai luminoasă dintre ele, tocmai în contrast cu vremea de afară. Preludiu în major și după aceea două dansuri, o gavotă și o vioara va fi fără amplificare, că nu e nevoie.